Bună seara! Suntem în Mihai Bravu în seara asta, în Ploiești. Transmitem live, îl avem aici cu noi pe Mihai Tonșciuc, cel mai tânăr consilier local din Ploiești și unul dintre cei mai tineri consilieri locali din toată țara. Salut! Suntem aici fiindcă vrem să continuăm activitatea pe care am început-o și cu ocazia alegerilor locale, aceea de a dezvolta comunitatea noastră și, în general, România. Și îmi place foarte mult această pancardă în care spune zero taxe pe salariu minim, fiindcă, ca tânăr reprezentant al comunității mele și ca om care m-am informat despre situația tinerilor, foarte mulți încep cu un salariu foarte mic, o parte dintre ei chiar pe salariu minim, așa că această propunere pe care a inițiat-o colegul meu, Claudiu Năstui, care acum este deputat și sperăm cu ajutorul noastră va mai primi încă un mandat din partea bucureștenilor. Această măsură ar susține exact tinerii care sunt la începutul unei cariere și practic ar putea să ofere un salariu mai mare pe care să-l păstreze angajații din România, așa că sunt foarte entuziasmat să fac campanie pentru echipa USR Plus. Mulțumim, Mihai! Bună seara, l-avem și pe Șerban Pitic aici. Salut. Vrei autostrăzi pe bune, nu? Autostrăzi pe bune. Sunt câteva din angajamentele programului de guvernare USR Plus, care este cel mai complet și realist și program de guvernare al unui partid politic. Mulțumim, o seară bună! Mergem mai departe la Mihai Neagu, cel mai tânăr consilier județean din Prahova, unul dintre cei mai tineri consilieri județeni din țară. Salut, salut! Băi, nu știu ce să zic, sincer, am cam înghețat. Dar am ieșit din nou, la fel cum am ieșit în toți anii ăștia de supărare, pentru că nu mai vreau mii de sinecuri numite politic, pentru că m-am săturat de compromisuri ieftine, pentru că vreau de fapt să netezim drumul pe care România va călca în următorii 4 ani. Am avut europarlamentare, prezidențiale, alegeri locale, încheiem cu alegeri pentru Parlamentul României. Știți voi locul ăla toxic de acolo de unde Dragnea dicta absolut toate mizeriile pe care ceilalți parlamentari le votau fără să clipească. Ei, locul ăla vreau să-l schimbăm acum și vreau de fapt să ducem în Parlamentul României oameni serioși, alături de care să lucrăm în Consiliul Județean, în consiliile locale, oameni, deputați, senatori, alături de care primarii noștri să poată lucra într-adevăr la modernizarea României. Dar tot începe cu fără mii de sinecuri, fără pensii speciale, fără penali în funcții publice. Și totul începe pe 6 decembrie. 6 decembrie, ieșiți la vot, este ultima șansă, pentru că în următorii 4 ani de zile nu vom mai avea alegeri. Un glonț mai avem de tras și hai să-l tragem cu folos. Seară bună! Bună seara! Fără birocrație inutilă și fără distrugerea pădurilor. Trebuie neapărat, fără pensii speciale. Pensii speciale și fără penali. Și fără penali, da. Să sperăm că așa o să facem. Mergem mai departe la candidatul nostru, Cătălin Ignat, care vrea autostrăzi pe bune. Pe foarte bune. Salutare, Mihai. Sunt Cătălin Ignat, sunt candidat pentru Senat din partea USR Plus. Sunt la nu știu câta oară când ies în stradă cu aceste pancarde prin care vrem să informăm oamenii în legătură cu proiectele noastre. Vrem ca ei să știe în condiții de siguranță și fără apropiere fizică să păstrăm această distanțare care, din păcate, în momentul ăsta este absolut necesară pentru a păstra și a limita proporțiile pandemiei. Dar oamenii trebuie informați, trebuie să fie informați că avem nevoie de scăderea birocrației, avem nevoie de scoaterea imunității parlamentare, avem nevoie de fără penali în funcții publice și avem nevoie, fiind chiar într-un sens girator acum, de autostrăzi și de șosele adevărate, așa cum trebuie, nu numai pe hârtie și nu bani investiți aiurea și fără niciun fel de rost în proiecte care nu se finalizează. Mulțumesc frumos, Mihai. Mulțumim, Cătălin. Bravo, bravo. Mulțumim, uite că avem fani. Ne-au claxonat azi oamenii în semn de aprobare. Și ajungem și la Mihai Polițeanu. Salutare tuturor. Scuze că sunt cotoșmărat așa, am și fes și fular și mască. Și am oborit și ochelarii, așa că nu văd foarte bine.
Nu e Salutare problemă. tuturor, sunt Mihai Polițanu, candidez pe lista Alianței USR Plus pentru Camera Deputaților USR Plus Prahova. Suntem aici, bănuiesc că au zis și colegii, dar Da, mai zic da. o dată unde suntem. Suntem aici pe Mihai Bravu, lângă lider, în sensul giratoriu. Arătăm oamenilor, bun, se vede invers. Da. Okay. Stai așa, că rezolvăm acum imediat. Așa, Gata. Acum se vede, da? Ce Da. scrie aici? Fără birocrație inutilă, pentru că asta dorim, dorim o Românie digitalizată. Cred că toată lumea știe și vorbește de modelul estonian de e-guvernare, unde interacțiunea cetățeanului cu statul este la minim. Adică nu trebuie să te duci, să te milogești în primării, în consilii județene, în toate instituțiile publice, să ți se ceară dosare cu șină peste dosare cu șină, alte documente de la alte instituții, astfel încât să fii umilit și batjocorit la nesfârșit. Asta se întâmplă de 30 de ani. Este timpul să schimbăm România, dincolo de a avea o Românie fără hoție, trebuie să avem o Românie prietenoasă cu românii, prietenoasă cu cetățenii. De aceea este foarte important să mergeți la vot pe 6 decembrie, să votați Alianța USR Plus pentru o Românie fără hoție, fără birocrație inutilă, cu autostrăzi pe bune, fără pensii speciale și fără multe alte lucruri care, din păcate, ne-au năpădit în ultimii 30 de ani. Dacă sunteți din Ploiești, dacă sunteți din Prahova, nu uitați, mergeți la vot pe 6 decembrie, votați Alianța USR Plus pentru România fără hoție. Ne vedem pe 6 decembrie și ulterior. Da, țineți minte? Plăcere! Te auziți, oamenii? Dom'le, ce să vă spun? O seară bună vă urez și eu de aici. A fost o plăcere să transmit live și să fiu alături de acești oameni, să-i ajut în drumul lor spre Palatul Parlamentului. Și noi îți mulțumim, Mihai! O seară bună, o seară bună!